Suntem în comuna Fântâna Mare, oamenii au ieșit în stradă, sunt nemulțumiți. Da. Ce s-a întâmplat? O firmă unui neamț care este venit aici la noi la Fântâna Mare, a venit și-a depozitat gunoiul care este și de găină și cu tot cu mortăciuni, cu totul, aici în spatele nostru. Uitați cât de repede s-au mișcat să-l ducă, pentru că am sesizat forurile care sunt competente. Am înțeles că sunt veniți deja la sediul firmei de la DSV și îi așteptăm să ajungă și aici, presupun până ajung este deja curat. Asta și ne-a intoxicat cât s-a putut. Am apelat la domnul primar prima dată. În momentul în care am apelat la el, s-a stagnat de adus gunoiul. Au început acum să-l care, presupun, tot așa la japcă, cum a făcut și până acum. Administratorul ne-a mințit, suntem 3 persoane de față, ne-a mințit că are autorizații, iar domnul primar, când a fost la el, ne-a spus că nu are nicio autorizație. Autorizație pentru ce? Pentru depozita gunoiul aici. Dacă avea autorizații, de ce a fugit așa de repede? De ce l-a cărat așa de repede? Că acum se duce și îl depozitează în altă parte, nu că îl duce și îl împrăște. Deci tot ce face, se face pe japcă, nu se face pe normal cum trebuie să facă. Gunoiul, care îl vedeți aici, e doar ce a rămas. Cât vedeți grajdul din înalt, atâta era gunoiul, de mare, din înalt. Care dacă intrăm un pic pe legea gunoiului, el trebuie să aibă 1,20 m înălțime, iar de desubt, tranșeile care se văd în betonul ăsta, scurgile unde ajung, domnul meu? Ajung în pânza freatică. Noi suntem cu pânză de suprafață și pânză de adâncime. Și ce facem? Ne otrăvim? Nu mi se pare nimic normal din ce s-a făcut. Aici măcar putea să pui un nylon de desubt. Și plus să nu facă nebunia asta, deci tu vii și faci un morman cât un graj din ăsta de mare, iar noi murim intoxicați și spune că dai ceva sezonier. Păi sezon ce înseamnă? 2 luni de zile eu stau să nu pot răsufla în casă la mine? Nu putem să spălăm o rofă pentru că o aducem în casă mai urât mirositoare decât înainte de a o duce. Și nu poți respira, dar avem copii, nevastă mea are probleme cu astmă. Ce facem? Ne mutăm noi de aici? Deci nu depozitat la el acolo. Nici acolo nu-i bun. Tot lângă casă. Oriunde ar da-o este, nu s-a respectat în primul rând distanța pentru un depozit din ăsta față de prima locuință. Prima locuință e un pic mai încolo de gunoaiele lor. 500 de metri. 500 de metri și 500, care 500 de metri? 200 și ceva de metri. Dar ce facem? Ne batem joc așa, chiar călcăm toată lumea în picioare că am venit noi, neamțul, de unde am venit? Păi dacă eu stau în mijlocul satului, în Fântâna Mare, dimineața și seara, nu pot să îmi scot copilul afară că vine gunoiul ăla. Mama e cu cardiacă, e cu inima. Stă în casă pentru Anul trecut am că vine neamțul care are bani și are putere și face el legea, dacă are bani nu face legea. Păi nu se face așa, suntem în România și așa suntem gunoiul Europei. Toți își aduc gunoaiele. Ce am ajuns? O țară de nimic. De când e situația asta? Situația cam de o săptămână și ceva. Nu, că nu o sta până la urmă după ce am sesizat primăria, l-a sunat pe domnul, i-a spus să stagneze, să nu mai cari. Sincer, nu știu dacă s-a mai adus, presupun că nu s-a mai adus, că ar fi mirosit din nou. Și după ce el a dat-o, deși el, v-am spus, suntem 3 persoane care am stat de vorbă cu administratorul dinainte și ne-au spus fresh, așa că nu are nimeni. Întreabă că el este curat și are multe autorizații. Și am zis că este autorizație la primărie, da. Când am mers la primar, am spus că eu de la mine n-am dat nicio autorizație, pentru că nu pot să dau așa ceva în sat. Deci deja intrăm pe bază de minciună în relații cu oameni. Unde Dumnezeu să mai face așa ceva? Poate că nu suntem chiar din domeniu, dar dacă citim un pic legile gunoiului, o să vedeți că nu a respectat nicio lege din Tragunoi. Și după aia, nu înțeleg, fără autorizații, cum faci tu lucrul ăsta? Că e pământul tău, pe mie în curte, la mine nu mi se permite, dacă am 2-3 porci, să nu am fosă, să nu am totul. Pentru că așa scrie legea, dar lor de ce li se permite? Nu se poate așa, deci așa nu putem. Acum am aflat că vine DSP-ul și ieri și azi l-a cărat tot. Deci, eu am pământ aici, marți am venit, de-am cosit pentru animale. Gunoiul nu era început, păi nu era început. Era gunoiul intact. Ieri după ce am trimis e-mail-urile la organele competente, ieri au început să care, de la prima oră au început să care. Acum au că vine DSP-ul. Îi venit DSP-ul sus, de acum îi aduce aici exact când s-o terminat și-i curat. Până ați încercat să luați din nou legătura cu administratorul firmei? Nu avem nicio șansă, nici nu știm numărul nimic,
și Dar nici la sediul firmei? Noi ne-am adresat nu organelor te competente, lasă Tuvești, nu te lasă să intri acolo, că prima dată am vrut să mergem pentru că e venit DSV-ul acolo și am vrut să mergem acolo și au spus că degeaba mergem că nu ne primește în curte, nici măcar în curte, nu, că e proprietate privată. Ce răspuns ați primit de la autorități? De la autorități deocamdată niciun răspuns. Deci așteptăm măcar confirmările mail-urilor pe care le-am trimis, cu toate că odată ce au venit înseamnă că nu ne-au dat nou răspunsul, dar ei s-au sesizat și au venit, deci nu pot să condamn la ei. Probabil în zilele următoare o să vină și celelalte autorități la care am... Dacă nu este prea târziu. Da. Odată ce l-au cărat tot de aici, înseamnă că ei nu aveau nimic legal. Ei au adus gunoiul Logic, nu aveau nimic și l-au legal. răsturnat aici și eu duc capul de oameni. Da. Oamenii sunt proști, hai să aducem gunoi să-l depozităm aici. Îi dăm parfum. Da, îi dăm cu parfum. Și altfel nu-l căra Dar de aici. mă, nu căra, pentru că dacă el era în regulă, gunoiul ăsta stătea aici până când trebuie să-l dea pe bucăți. Pentru că La nu poți. toamnă. Nu, până să trăie, deci până luna care vine, el trebuia să stea aici. Ce înseamnă dacă asta? băgau Ca să totul, stai la câteva- la fiecare adiere de vânt, în fiecare dimineață, în fiecare seară, tu să stai să inhalezi mirosurile lor. Acasă cum stați? Cu geamurile închise? Cum? Geamurile închise, normal, că cum să stai, dar nu-ți permiți să-ți scoți rufile afară la La a uscat. treia zi eram cu stare de vomă dimineața, deci nu puteai să ieși din casă. Deci o zi a mers, a doua mai înghițit, dar la a treia nu puteai să faci nimic. Iar situația asta este de 2 săptămâni, a spus. Aproape de 2 săptămâni, de nu două chiar... săptămâni. Nu știm exact, dar eu cred că... Are vreo 10 zile garantat. Sperăm că cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul organelor competente, o să scăpăm. Să nu mai și facă ne- problema asta. Anul trecut ei tot la aici s-au început- depozitat? Ei la început depozitau cerealele, deci asta mi se părea ceva normal. E terenul oamenilor, depozitați, faceți și vreți, oameni buni. Dar nu depozitați gunoiul. Dar plus de asta ne zici de șobolani. Nu mai vorbim de șobolani și de șobolani, cum se mortăciunile, deci aici nu mai spunem că sunt o trupă de câini care nu poate trece lumea pe stradă din cauza lor. Nu știu care a fost problema, s-au sesizat pe treburile astea, la vecinul i-au omorât animale, câinii de aici. Acum erau câinii cu mortăciunile în gură. De unde credeți că erau mortăciunile, gobăi moarte? Din gunoi. Domnul este în regulă, spuneți, nu? Stați un pic, Noi la ora Sunt canale pluviale care Ați spus că aveți autorizație, că vă întrebați, domnul, ați spus că aveți sute autorizație. de tone de gunoi autorizație? când sunt Dar dumneavoastră nu puteți Păi, dar vorbi unde și e ne trec de film, autorizația? nu Ați spus că aveți puteți vorbi, să aveți o discuție. canale pluviale care Domnii sunt cu treaba lor, trebuie să-și facă treaba. Explicații Ce dați din partea Primarul a zis că nu v-a dat dumneavoastră, autorizație. Dumneavoastră ați spus că aveți autorizație. Unde e autorizație? aveți limită Ca să cronată aici? depozitați gunoi aici. Că doar nu pot să... Aduc eu gunoiul de acasă și îl pun în mijlocul drumului. Aici în fotografie se vede Se mormanul vede mormanul de gunoi gunoi. care întrecea orice limită, era undeva la 4 metri înălțime. Unde se dă voie de asemenea normale? Fără scurgere, fără nimic, fără protecție, cu un canal de scurgere care pur și simplu duce în gardă, în pânza freatică. Păi noi ce facem? Noi ne omorâm, bem ce curge din gunoaiele lor, domnule. Ne batem joc din noi. Ați fost sesizat, ați venit la o sesizare. Trebuie să mergeți să constatați, da? Până eu plecat de aici, s-o dus. Ia, hai să mergem acolo. Haideți să mergem. Dacă a fost făcut sesizare, Tu nu poți respira. Nu, de ce vă spun sigur că este mirosul doar de la gunoi. Mirosul de la cadavre nu aveți aici, nu aveți miros de cadavre. Asta încerc să Dar amestecat e gunoi și cu cadavre. În fin, dumneavoastră spune. Dacă eu vă arăt cum este, nu sunt cadavre, dumneavoastră acceptați mirosul de Dar gunoi. mormanul era cât grajdul ăsta. Dar nici Acum aveți un col Stați un pic, domnul, dar... El am sortat, credeți, că m-ați văzut acolo, stând cu capul nostru când scoațând cadavre. O întrebare, dacă nu vă supărați. De ce nu faceți familia la țară să vedeți o săptămână cum este mirosul frumos, mirosul de țară? Eu lucrez zilnic. Lucrați, dar nu lucrați în mirosul ăsta, vă spun eu sincer. Unii credeți că stau. La birou și stați și mergeți cu mașina. Sunteți de acord să facem o experiență? Sunteți de acord? Sunteți de acord să facem o experiență? În ce sens? Să locuiți dumneavoastră acasă? Da, locul vă aduce eu la dumneavoastră și dumneavoastră la mine sau cum vreți dumneavoastră. Dar familia Sunteți de acord? să miroasă tot mirosul ăsta. Nu este un miros. Mirosul care provine din cadavre. Dom'le, nu este vorba de, deci nu există Mai nici puțin, urmă de dați-mi voie. pene, nu cadavre. Dați-mi Deci nu voie. sunt Nu, acolo. numai Dacă puțin. vreți, haideți, dacă omul e disponibil, haideți să cați puțin în camionul ăsta, haideți să-l deșoarte, să vedeți dacă Deci vă mai puțin. mulțumește Sunt două treaba tipuri de asta. mirosuri. Mirosul de la gunoi, care aveți fiecare acasă, dacă aveți păsări, animale sau când mergeți la toaletă. Și este mirosul din cadavre.
Mirosul din cadavre este total interzis, din cauza că sunt acele incineratoare. Este, dar v-ați spus, provine de la gunoiul, provine Dar de la mirosul unitate, celălalt, am verificat, care este din nu-și gunoi, permite să facă treaba mirosul asta. care vine din Aveți gunoi, autorizații pentru așa ceva, pentru a depozita gunoiul în cantități foarte mari? legea nu face nicio diferență la depozitul de gunoi, că este 1 kilogram, că Sau este că este 50 de Domnul meu, vă arăt legea, este internet, domne, cum puteți spune așa ceva, Depozitează în primul domne? rând gunoiul ăla. Deci, Aici sunt canale pluviale, domnul meu, sunt canale pluviale care toate merg, dar nu spune când el poate să pui milioane de tone, Are domne. autorizații de mediu emise, nu sunt eu, ați înțeles? Ok, unii domnii de la mediu. Domnii de la media să mai treacă și el. Nu vă este rușine așa dumneavoastră, nu vă este un pic rușine? putem purta o discuție omenește. Cum vreți dumneavoastră? Dacă Poți nu- și... Cum vreți să... Nu acuz. Eu așa vă întreb omenești, nu vă Treabă este de bunul rușine. simț aici, nu e Bunul vorba simț, de... n-aveți bunul simț. vorba de bunul simț. Ai dormi așa cu toate astea. Aveți cei 7 ani de acasă sau... Dumneata ce spui aici, dumneata nu ai idei cam cum stăm noi, în ce condiții stăm aici. Eu ți-am spus, Eu vă spun o altă chestie. Apropo de Dar nu este depozitare, gunoi. Nu miros de gunoi domnul ăsta. mi-a spus că el are dreptul. De ce primarul meu când are dreptul să depoziteze aici? Nu are voie să depoziteze gunoiul în intravilant între noi. Trebuie să spui APM-ul, spun care e situația. Atunci, există garda de mediu sau agenția de protecție a mediului? Garda de mediu, dacă vine, îi spune cine îi spuneți dumneavoastră. Eu nu pot să-i spun, dar de ce Ideea este, dacă era legal, de ce l-ați cărat? Asta vreau să vă explic. Da, de ce l-ați cărat? De ce nu l-ați dus direct la unii trebuia împrăștea pe câmp? Asta vreau să vă explic. ploaie, nu putem intra. O stat, cât o stat aici? O lună de zile, nu? Sau cât are? nimic. 3 săptămâni. Nu are nici 2 săptămâni. Așa. Nu mă faceți... Dar ia-ți și făcut noi treaba asta. Ia să vezi și noi facem. Numai puțin. Haideți să vă explic. A plouat, vorbesc de câteva zile. Am înțeles, n-ați putut intra pe câmp. Am vorbit cu domnul și cu câțiva domni, le-am explicat acolo, doar să confirmați, nimic, da sau nu, că este un depozit temporar, cum se usucă și se trage apa, îl duc în câmp. Am spus sau n-am spus? Asta ați spus-o. Dar ne... N-are două. Dacă era de lăsat, dacă nu era atenționat, nu. Am spus atunci Deci, dacă domn primar nu vă suna, mai vineau tiruri, veneau. Pentru că mai era de adus. Am mai adus. A doua zi am adus că mi-a venit. În urma vizitei de la Fântâna Mare, la fața locului, ce concluzii se pot trage? Deci concluzia noastră este că am verificat agentul economic, am verificat venirea gunoiului, am verificat documentele, am verificat contractul, am constatat că gunoiul provine de la o unitate autorizată sanitar-veterinar care respecte toate legislația sanitar-veterinară în vigoare, respectiv de la Agricola Internațional Bacău. Există un contract, există pentru fiecare livrare, există aviz de expediție, există documente însoțitoare pentru gunoiul de graj, pentru tot ce există. În vederea inspecții pe teren, pentru că competența noastră era să verificăm dacă este gunoi de graj sau dacă gunoiul de graj conține, că din relatările oamenilor, care conține resturi de cadavre, de păsări sau altceva. Am făcut inspecții la fața locului, mai mult decât atât. Agentul economic a fost extrem de binevoitor și a lăsat persoanele reclamante simple să observe și ele. Am inspectat cele aproximativ 40 de tone de gunoi. Mai mult decât atât, am cerut dislocarea cu utilajul a gunoiului pentru a vedea dacă nu sunt. S-a constatat că nu există, nu că nu există cadavre, nu există măcar nici pene. Deci nu putem spune decât că este gunoi de graj, dar din punctul de vedere al legislației sanitar-veterinare, noi putem constata că societatea nu a încălcat nicio prevedere sanitar-veterinară în vigoare. Trebuie acest gunoi să fie hermetizat, închis într-o încăpere acoperită? Noi nu avem competențe, să înțelege și de DSVSA, nu are competențe pe acest subiect. Aici este vorba de mediu, Agenția de Protecție a Mediului, Bun, deci din punct de vedere sănătate public, din punctul nostru de vedere, faptul că nu putem spune că nu miroase, dar miroase a gunoi, nu miroase cadaveric sau nu știu ce, este un miros specific gunoiului de pasăre. Atâta pot spune, altceva nu pot spune. Gunoiul era depozitat pe o platformă betonată, deci mai mult de atât eu nu pot să spun. Sunt colegii mei de la celelalte instituții, cum v-am spus, mediu, gardă de mediu, Direcție de Sănătate Publică, care pot să-și dea cu părerea mai mult decât mine, mai în cunoștință de cauză asupra acestui subiect.